Trebuie să rezolvi problema cu păcatul voit, nu să spui, pastore, roagă-te, ci să rezolvi problema păcatului, să prigonești păcatul, iar pe Iisus să-L pui să stăpânească. Amin. Căci dacă păcătuim cu voia după ce am primit cunoștința adevărului, nu mai rămâne nicio jertfă pentru păcate. Am început cu marele făgăduințe. Iisus a spus, am iertat totul și am acoperit totul. Și dacă eu sunt preotul vostru, dacă eu sunt Domnul vostru, atunci trebuie să aveți o inimă sinceră, o credință deplină, conștiința, sufletul, trupul, totul să fie curat. Trebuie să existe mărturisire. Dragostea, faptele bune, grija față de alții, să nu părăsim adunarea. Însă dacă omul permite înfăptuirea păcatului, acest lucru înseamnă păcat voit. Dacă acest lucru este păcat, trebuie să te pocăiești. Iar pocăința nu înseamnă cuvintele mă pocăiesc, ci pocăința înseamnă corectare. Atunci te vei întoarce în poziția care te așteaptă Dumnezeu. Dacă neglijezi aceste lucruri, te afli într-un păcat voit, iar dacă păcătuim cu voia, nu mai rămâne nicio jertfă pentru păcate, adică sângele lui Hristos nu te spală. Tu nu ești trupul lui, ești dat afară. Tu nu ești parte din Hristos, iată unde este problema cu adevărat. Însă dacă altceva este în viața noastră, atunci te împotrivă. Suntem desăvârșiți, iertați. Amin. Te binecuvântez ca și tu să faci parte din trupul lui Hristos și în viața ta să existe pocăință cu adevărat.